Pentru că suntem gata, vrem să lăudăm pe Dumnezeu la următorul serviciu din de astăzi. În cântarea 592, care va fi proiectată. Brațul tău, când durești pe răznește, rămâi până mai departe, de atunci până mergi. Amin.
vă invităm să ocupați locul în cele ce urmează. Și cum ca de fiecare dată, cei mai dornici, cei mai pregătiți și gata de a participa sunt copiii, la fel și de data aceasta, ca să nu le lăsăm și ca să nu le punem răbdarea la încercare, începe pățâniere. Așadar, chemăm dragii noștri copii în față ca să laude pe Dumnezeu cu ceea ce ei au permis. Sunt foarte bucuros alături de dumneavoastră împreună să mulțumim lui Dumnezeu pentru momentul la care asistăm. Este un moment cu totul special, dorit și așteptat de familie. Vreau să, în numele familiei, vreau să vă mulțumesc tuturor care ați avut bunăvoința și care ați avut plăcerea să primiți chemarea și invitația familiei de a fi prezenți la momentul acesta, așa cum am spus, dorit și așteptat de familie, pentru că în familia bisericii noastre a avut loc nașterea micuței Melissa. Și noi ne bucurăm. Pentru că ea nu poate să vă mulțumească pentru că îi sunteți alături, atunci, în numele familiei, vă mulțumim noi că veți fi alături la acest moment de binecuvântare. Fiți bineveniți în locul acesta, unde deja a fost chemată prezența lui Dumnezeu și pentru că de fiecare dată cuvântul lui Dumnezeu nu lipsește, fratele pastor Sorin Suceavă este alături de noi ca să ne împărtășească cuvântul lui Dumnezeu cu această ocazie.
cerem ca binecuvântarea lui Dumnezeu să ne însoțească pas cu pas la acest drum.
să fii când te-ai gândit să faci o împărăție de iubire? Din bunici, din tate și mamă și niște copii, sărbătoarea vieții. El adunat în jurul unei vetre, e strâns în jurul unei pâini, este lucrul cel mai frumos ce ți-a ieșit din noi. Și pentru cine știe să înțeleagă, această minune pe care o numim casa noastră este frumoasă numai întreagă. Dacă ne-ar lipsi bunicii, am fi fără glorie, ca un popor fără istorie. Dacă ne-ar lipsi ăștia mici, ni s-ar stinge orice viitor, căci noi ne auzim mereu spre cer în pașii lor. Dacă nu s-ar mai întoarce tata de la treburi de afară, cu seninul pe umeri, cu zluata, cât de trist ar fi băiatul și cât de nemângâiat ar rămâne fata. Stâlpul casei s-ar frânge, priveliște de îngeri, de care și îngerii ar plânge. Dacă mama ar pleca sau n-ar mai veni, inima casei s-ar opri. Frumos ne amintim de Abraham care zicea, eu și toată casa mea. Frumos ne amintim de Moise când repeta lui Faraon mereu, noi și tot ce este al nostru vom merge să slujim lui Dumnezeu. Este înserare și parcă se aud dinspre cer osanale. De ce-o fi printre îngeri atâta sărbătoare? Fiindcă pe pământ un copil se roagă pentru sora lui mai mică, pentru fratele lui mai mare. Este spre miez de noapte, dar ce bucurie o fi printre stele de nu poate să adoarmă niciuna dintre ele, fiindcă aud dinspre pământ niște șoapte. E o mamă ce se roagă cu lacrimi fierbinți să-i fie copii cu minți. E de buzor, dar luceferii parcă abia acum se aprind, ca niște cerești veghetori. Lumina garanție grăbesc să-și trimită spre fruntea unui tată ce în rugă cere să fie casa ocrotită. Doamne, mai mult decât pentru apă și pâine, mă voi ruga pentru cei ai mei care sunt, pentru cei ai mei ce vor veni, fiindcă știu că nu departe într-o zi Tu mă vei întreba unde ți este turma care ți-am încredințat-o, iar eu vreau să-ți răspund frumos, Doamne, iată. Și Tu să-i treci pe toți la dreapta Ta. Așa adesea mă surprind, plângând de bucurie, visând că sunt în marea Ta împărăție și casa mea întreagă e acolo lângă Tine. Bunicii cu înțelepciunea lor despre ce-i bine și tata cel ce-a fost structura pe pământ și mama cu iubirea și frați surori toți sunt. Și copilașii, iată-i pe lume noi îi chem, că le va fi bun rău de acum, nu mă mai tem. Numai de un singur gând m-aș tulbura că îmi va lipsi acolo cineva. De aceea, în fiecare seară și în fiecare zor de zi, în inimă mi strâng pe toți și fac mănunchi de bucurii. Cu îngerii fac prieteni și plin frumos din stea în stea și trec prin cântecul iubirii. Ascultă-mi rugăciunea, Doamne, și udă în cerul toată casa mea. Amin. Amin. Amin.
și în speranța că acestea au pregătit inimile noastre pentru cuvânt, vom asculta învățătura din partea lui Dumnezeu. Dragii mei, în primul rând doresc ca să vă salut pe toți cu pacea Domnului Iisus. Și am o mare bucurie în suflet ca în această dimineață de sabat să fiu aici împreună cu toți frații și cu musafirii care sunt prezenți de aici din Castellou. Sigur că cuvântul care îl prezint din Sfânta Scriptură și doar poate 2 paragrafe din Scriptul Profetic, dacă mai este timp, n-aș dori ca să spun că le dedicăm numai pentru Liviu și pentru Renata și pentru Melissa. Acest cuvânt sau aceste sfaturi aș vrea ca să fie pentru toți. Adică toți care suntem aici, suntem părinți tineri, care avem copilași și care avem poate tineri mai mari. Eu sunt sigur că avem nevoie de sfat din Cuvântul Dumnezeu ca să știm cum să procedăm, să avem o familie așa cum Dumnezeu dorește. De ce spun lucrul acesta? Pentru că marele vrăjmaș, el gran enemigo, Satanás, caută să lovească în aceste 2 instituții pe care el le-a binecuvântat și le-a sfințit de la început. Busca golpear estas 2 instituciones creadas desde el principio. Vorbeam aseară despre sabat, Hablábamos anoche sobre el sábado, că Satana dorește ca să distrugă și să nu mai existe porunca 4-a, ca omul să aducă aminte de această zi de odihnă. y decíamos que Satanás quería destruir este mandamiento para que el hombre ya no se acuerde del día de descanso. Și același lucru dorește și cu familia, dorește ca să o distrugă. Y lo mismo quiere hacer con la familia, quiere destruirla. Și de aceea și în timpul de astăzi, dacă vedeți dumneavoastră, familia nu este familia pe care Dumnezeu a binecuvântat-o și a creat-o la creațiune. Y en los tiempos de hoy la familia no es la misma que Dios bendijo en los tiempos de la creación. Cuvântul Dumnezeu în Maleaș amintește un lucru important. La palabra de Dios en Malaquías recuerda algo importante. Și o să spune, de ce amintește lucrul acesta? Y diremos, ¿por qué recuerda esto? Că este nevoie ca să vină Ilie, Que se necesita ca să întoarcă inima părinților spre copii para que vuelva a los corazones de los și a copiilor spre părinți. y de los hijos hacia los padres. De ce vă gândiți sau ce v-ați gândit că ne amintește aici Cuvântul Dumnezeu, că este nevoie ca să vină Ilie? Porque se necesita esto. Pentru că în familii sunt de multe ori probleme, încercări, obstacole. Porque en la familia muchas veces hay problemas, obstáculos. Și este nevoie ca să vină cineva ca să o unească așa cum Dumnezeu a unit-o la creațiune. Y tiene que venir alguien a unir, igual que Dios lo unió en la creación. Și atunci, noi care suntem oameni, avem nevoie de sprijinul pe care putem să-l acceptăm din partea Domnului Iisus Hristos. Entonces nosotros como personas necesitamos el apoyo por parte de Jesús. Eu am întâlnit foarte mulți tineri He encontrado con muchos jóvenes căsătoriți casados care la un moment dat au avut și copilași, bebeluși în mâna lor. que en cierto momento han tenido hijos, Și atunci hermanos. acești tineri au căutat cărți, material să studieze ca să știe cum se educe copilul. Estos padres buscaron libros y como manual para saber cómo educar a sus hijos. Vreau să spun că și eu am făcut la fel. Am căutat cărți și am studiat de anumiți scriitori. Yo también he estudiado libros de varios escritores Și bineînțeles și din Sfântul Profetic, din Sfânta Scriptură. y del espíritu de profecía y de la Biblia. Cum pot să-mi educ copiii ca să fie niște copii educați? ¿Cómo puedo educar a mis hijos para que sean hijos educados? Și de multe ori, citind aceste cărți sau aceste sfaturi, Y leyendo estos consejos muchas poți veces să ai o mare și bogată cunoștință teoretică în ce înseamnă educarea copilului. puedes adquirir un gran conocimiento teórico sobre la educación del niño. Și de multe ori unii scriitori spun experiența lor cum au procedat și uite ce rezultate bune au avut în viața lor de familie. Y algunos escritores dicen que bueno,
hablan sobre sus buenos resultados en la educación de sus hijos. Alții spun la fel experiențele lor, unde spun că experiența lor nu a fost o experiență reușită în ceea ce înseamnă educarea copiilor. Y otros también relatan sus malas experiencias diciendo que no tuvo ningún éxito. Și eu sunt sigur că și dumneavoastră, ca și părinți tineri, ați studiat și Cuvântul Lui Dumnezeu cum să faceți și cum să vă creșteți copiii în temele de Domnul. Estoy seguro de que vosotros como jóvenes también habéis estudiado la palabra de Dios para saber cómo educar a vuestros Și din punct de vedere teoretic, cunoaștem lucrul acesta. Y teóricamente conocemos esto. Atunci, dragii mei, dacă cunoaștem lucrul acesta, Și cunoaștem. trebuie ca să le aplicăm în viața noastră de familie, ca să avem rezultate bune în viața noastră de familie mai târziu. ¿Cómo debemos aplicarlo para tener buenos resultados en nuestra vida familiar más tarde? Dragii mei, vreau să spun că eu m-am preocupat foarte mult de învățăturile pe care am luat la școala sabatului în urmă cu câteva sabate. Quiero decir que me he preocupado mucho por las enseñanzas de la escuela sabática que hemos tenido hace unos Și sábados. nu vreau să citesc versetele, nu doresc ca să câștigăm timp. No voy a leer los versículos porque quiero ganar tiempo. Era vorba despre familia lui Eli. Se hablaba sobre la familia de Eli. Și spunea acolo cuvântul că Eli era îngăduitor, tolerant și lăsa lucrurile să meargă așa de la sine toate. Y se nos dice en los versículos que él era tolerante y dejaba las cosas. Și spunea, fiul lui Eli erau niște oameni răi, nu cunoșteau pe Domnul. 1 Samuel 2:12. Y el versículo dice que los hijos de Eli eran unas personas malas y que no conocían al Señor. Deci Eli era o persoană importantă în popor. Eli era una persona importante en el pueblo. Ocupa o poziție importantă și în fața poporului, era și judecător și conducătorul poporului. Ocupaba una posición importante ante el pueblo y era el juez del pueblo también. Nu cred că am putea să spunem sau să acuzăm pe el că Eli nu ar fi spus cuvinte bune copilor lui ca să întoarcă la Domnul. No podemos acusarle a él y decir que no supo guiarles hacia el Señor. Dar cuvântul Domnului spune că el a fost tolerant și aici a fost greșeala lui. Pero la palabra del Señor nos dice que es tolerante y este es su error. Lucru care mi-a dat mult de gândit când am citit următorul caz al lui Samuel. Algo que me dio a pensar fue el caso de Samuel. Samuel era un om al lui Dumnezeu, un conducător, un judecător al poporului Israel. Samuel era el que dirigía al pueblo de Israel, era el juez de Israel. Și în cele din urmă, Y al final spunea, copiii tăi nu calcă pe urmele tale. el pueblo le dijo, tus hijos no siguen tus huellas, no siguen por tu camino. Deci, e puțin așa să stai să te gândești. Adică omul acesta nu a dat o educație bună copiilor lui în drept să depărtat de Dumnezeu? Este hombre no ha dado una buena educación a sus hijos y se han apartado de Dios. Eu m-am gândit așa, zic, ca și un responsabil, ca și o persoană, un lucrător misionar al Dumnezeu. Como responsable, como obrero de Dios. Să vină cineva să spună copiii tăi nu calcă pe urmele tale. Que venga alguien y que diga, tus hijos no siguen tu camino. Și atunci să ne și vinovăți, să spunem, nu ți-ai educat bine copiii. Y decir, no has educado bien a tus hijos. Deci, niciodată, nu știu, să nu facem lucrul acesta, să acuzăm pe părinți, să acuzăm tați, mame, spunând că nu ți-ai educat bine copiii. Nunca debemos acusar a los padres diciendo que no han educado bien a sus hijos. Pentru că nu știi ce aduce ziua de mâine. Porque no sabes lo que trae el día de mañana. Eu astăzi pot să predic poate despre familie și despre copii. Yo a lo mejor hoy puedo predicar sobre la familia, Dar poate peste 10 ani, poate nu o să mai pot să predic despre lucrul acesta. pero a lo mejor en 10 años no podré hacerlo. Pentru că așa este societatea de astăzi Porque así es la sociedad de hoy. și așa este sistemul educațional, Y este es el sistema educativo. încât prietenii, societatea, anturajul, la școală, la universitate, En la escuela, en la universidad, copilul poate să fie afectat. el niño puede ser afectado. Și atunci dacă mama și tata nu au pus bazele principale, Y si los padres no ponen las bases, lo principal, copilul poate să fie afectat și poate să se depărteze de părinți și chiar de Domnul. el niño puede apartarse de los padres e incluso del Señor. Dragul meu, tătică și dragă mică, Querido
Vreau să vă spun quiero deciros cum trebuie să aplicăm aceste principii cómo debemos aplicar esos ca să principios poată să aibă un efect pozitiv în familia dumneavoastră și în familia mea. para que tengan un efecto positivo en mi familia. De ce spun lucrul acesta? Dacă ești tolerant, indulgent, lăsând copiii să facă tot ce vor ei, Si eres tolerante, indulgente y dejas a los niños que hagan todo lo que ellos quieren, e posibil ca să ai durere în suflet atât părinții cât și ei mai târziu. es posible que tengas un dolor en el alma. Și să nu ai așteptările Hijos, pozitive. que no tengas nada positivo. Dacă ești aspru, dictator, impunător, dur cu copiii tăi, Si eres áspero, dictador y duro con tus hijos, la fel e posibil să nu ai așteptări bune și să fie o familie potrivită, așa unde Domnul Hristos să locuiască acolo. y no puedes esperar buenas cosas y tampoco puedes esperar que Cristo habite en esa familia. Dragii mei, v-ați pus întrebarea aceasta. ¿Sabéis Ce trebuie să fac? qué debo hacer? Cum trebuie să prezint aceste principii ¿Cómo debo presentar estos principios? ca cei care mă urmează, copiii mei, familia mea, să poată să fie o familie unde Domnul Hristos să poată să locuiască acolo. Para que todos aquellos que me siguen puedan ver que Cristo vive en esa familia. În general, ca și părinți, ca și mamă, caută să educe, să spună copilului, fă cu tare lucru, fă cu tare lucru, fă cu tare lucru. Madres intenta educar al hijo y le dice, haz tal cosa. Și copilul parcă de multe ori îți face revers, adică nu face ceea ce spui tu. Parece que el niño hace lo contrario, no lo que tú le has Și dicho. este adevărat lucrul acesta. Deci copiii nu fac ce spun părinții și copiii fac ceea ce fac părinții. Los niños no hacen lo que dicen los padres, sino lo que hacen los padres. Pentru că ei imită. Porque imitan, Imită și copiază pe tata și mama. imitan y copian a los padres. Dacă mama ridică tonul, Si la madre levanta la voz, copilul la rândul lui și el ridică tonul. el niño también levanta la voz. Dacă părinții stau pe internet în fiecare zi ore în șir, Si los padres están durante horas en internet, copilul la rândul lui el face același lucru. el niño también hará lo mismo. Dacă ne uităm și de la televizor mai mult timp, Si estamos viendo la tele, ¿no? copiii la fel fac lucrul acesta. Los niños también. Dacă noi căutăm să facem altarul de dimineață și de seară și ne rugăm, Si hacemos el culto de los matutinos y vespertinos copiii la fel fac lucrul acesta. y oramos, los niños también harán esto. Deci, mie mi s-a întâmplat de multe ori A mí me ha să spun, pasado nu varias face lucrul veces acesta și nu vorbi așa. decir no hagas esto, no hables así. Și copilul spune, da, și te-ai vorbit așa, și te-ai vorbit așa. Y me decía, sí, pero tú también has hecho lo mismo. Deci nu poate să facă altceva decât ceea ce a văzut la părinți. No se puede hacer otra cosa que... Dacă eu cu calculatorul în mână, și el ia calculatorul în mână. Si yo cojo el ordenador en la mano, él también. Și se zice, nu, tu să nu faci așa. Tu fă cum îmi spun eu. Y luego decir, tú no hagas eso, tú haz lo que yo te digo. Nu, copilul și fetițele și fetele fac ceea ce fac părinții. Los niños hacen lo que hacen los padres. De aceea este foarte important, ca și mamă, ca și tată, să poți să fii foarte atent ceea ce vorbești Estar atento a lo que hablas și cum te manifesti. y cómo Adică copiii să vadă iubire, dragoste, gingășie que tus hijos vean amor, cariño y afecto, și să vadă o colaborare între tată și mamă. y que vean una colaboración entre los padres Adică cuvinte atât de frumoase con palabras tan și atât de amabile, tan amables încât copiii la rândul lor caută să fie și ei amabili așa cum este mama și tata. que los niños intenten ser igual de amables que sus padres. Mi-aduc aminte despre un sistem educațional cum era în România acum 20 de ani. Me acuerdo de un sistema educativo en Rumanía de hace 20 años. Eram elev la școală Era alumno en la escuela și în timpul comunismului profesorul era foarte dur, foarte aspru. y durante el comunismo los profesores eran muy duros, muy ásperos. Elevii nu-și permiteau să vorbească așa cum se permit astăzi elevii cu profesori. Los alumnos no podían hablar con los profesores como hoy en día. Mi-aduc aminte când eram la școală Me acuerdo cuando estaban en la escuela și într-una din zile eram afară în curtea școlii, y estaban en el patio după ce a sunat suneria. después de que haya sonado el Și timbre. era un directorul școlii Y había un director
agricultor, era foarte, foarte dur. era muy duro. Deci cu el nu puteai să faci negoți sau să tocmești ceva. Con él no podías negociar nada. Când ne-a văzut în curtea școlii, Cuando nos vio en el patio del colegio, ne-a văzut pe geam. nos vio por la ventana. Și când am văzut pe ei, și când am văzut pe el, el a fugit în clasă și ne-a pus pe banc, în banc, în băncile noastre. Y nosotros al verle a él fuimos a clase y nos sentamos en... Și directorul era făcuse liceul militar, facultatul universitar și mai departe. Y él hizo la facultad militar y tenía... Și când a intrat în școală, spune tu în picioare. Y cuando entró en la clase dijo, vosotros de pie. Și era în timpul acela sobre de teracotă, Y en ese tiempo había așa era încălzirea. un tipo de horno Și era o ladă de lemne acolo. y ahí había Și s-a dus la lada de lemne și a găsit un picior de masă de lemne, așa. y encontró una pata de una mesa Și el dat și zice, mâine, țineți-ne. y nos hizo poner las manos Și así. ne-a dat în pan. Eu nu obișnuia să plec de la ore sau să întârzi la ore. Dar de data aceea m-a prins pe mine. Yo no acostumbraba a tardar a las clases, pero esa vez me Erau alții care se stau așa câte mai meritau. había otros que a lo mejor se le merecían más. Când ne-a lovit în palmă și era și frig, era iarnă. Era invierno, hacía frío, Deci nu mai simțea mâine, nu mai putea să mai scrie. no podías escribir porque no Și lavabas las manos. Și așa de deci un sistem educațional dur. Un sistema educativo duro. După 20 de ani Después de 20 años s-au inversat lucrurile. cambiaron las cosas. Vorbeam cu un tânăr profesor de la școală din România, acum, Hablaba con un joven profesor care preda informatică. que enseñaba informática. Și bineînțeles că acum elevii știu că profesorul n-au voie să atingă, să-i atingă. Y ahora los alumnos saben que el profesor no puede tocarles. Și bineînțeles că profesorul intră în clasă Y el profesor entra en la clase. și erau doi tineri Habían dos jóvenes care spunea, asta nu facem ora, domnul profesor. que decían, hoy no Zice, damos clases. zice, eu trebuie să-mi fac ora, vă rog frumos. Nu, asta nu facem ora. Y le dijeron, no, hoy no damos clases. Și merge profesorul, îi roagă frumos, vă rog frumos, lăsați-mă să-mi fac ora, pentru că sunt în urmă cu materia. Y el profesor se lo estaba pidiendo, por favor, que le dejaran dar clases. Și am mers ca să fie mai aproape de ei, să-i convingă, să-l lase. Y se acercó a ellos para convencerles. Zice, nu am încheiat pasă de oră. Și am mers la catedră, elevii cei doi, Y los dos alumnos a luat catalogul și mergea cu catalogul prin clasă. iban con el catálogo por las clases. Și știa, zice, oricum n-ai ce să ne faci nimic, că așa e legea, încât tu n-ai decât să ne atingi. Și profesorul se uită la ei. Y el profesor se quedó mirándoles. Parcă o altă extremă. Otro extremo. Deci în timpul, acum 20 de ani, era cealaltă extremă, dură, Hace 20 puternică, años estaba en el otro extremo, duro, fuerte. și acum cealaltă extremă, Y ahora el otro te extremo. uiți și face elevul ce vrea. Y ahora el alumno hace lo que quiere. Și așa se întâmplă de multe ori. Te uiți pentru că nu ai voie să-i spui ceva sau să-i faci ceva sau să îi dai un palmă sau să-l pedepsești. Porque no puedes castigarle o darle Extremele los extremos în ceea ce înseamnă educația. en lo que representa la Deci educación. nu aduc progres. No traen progreso Deci nici în biserică extremele nu aduc progres, ni en la iglesia, nici în familie extremele nu aduc progres, ni en familie. la familia, Nu aduc progres nici în societate. tampoco en la sociedad. Acum spune întrebarea, bine, atunci ce metodă să folosesc Entonces, ¿qué método ca totuși usar să se lipească ceva de copiii mei sau de familia mea? para que mis hijos aprendan algo? Un alt lucru pe care societatea din timpul de astăzi Otra cosa que la sociedad de hoy en îl día aplică, aplica, încât multe familii nu pot să facă altceva decât să se încadreze în acest ritm. y otras familias no pueden hacer otra cosa que entrar en este Deci ritmo. copiii stau prea puțin cu părinții lor. Y es que los padres pasan muy poco tiempo con
recogen sus hijos. Dacă copiii pleacă dimineața la guarderie sau la grădiniță Si los niños se van a la guardería por la mañana și merg seara după ei, y los recogen por la tarde, acum, sigur că seara când ajunge acasă, copiii și părinții sunt prea obosiți să mai stea de vorbă cu copiilor. y al llegar a casa por la tarde están demasiado cansados para hablar. Bine, Dumnezeu nu a lăsat așa familia. Dumnezeu a lăsat ca mama și părinții să aibă timp de copii, să stea de vorbă cu ei, să se sfătuiască, să-i încurajeze, să roage cu ei împreună, să petreacă mult timp într-o zi cu copilor. Dios no ha dejado que esto sea así. Dios quiere que la madre y su padre pasen mucho tiempo con su hijo. Asta s-a schimbat multe lucruri Y hoy en de la día sistemul educațional. han cambiado muchas cosas en el Iar sistema. în România din Arad, de unde sunt eu, En Rumanía, de donde yo soy, de verdad, s-a deschis o guarderie particulară se ha abierto una guardería particular unde părinții își duc copiii lunea donde los padres llevan a los hijos los și merg lunes vinerea și ia de la guarderie. y el viernes los recogen. Vă dați seama, deci dacă copiii sunt crescuți de societate sau de alte persoane străine, Y si los niños son criados por otras personas, atunci te miri că la 17 ani, 16 ani, copilul e total diferit cu tata și mama. y luego no te sorprendes que el niño a los 16 o a los 17 años es totalmente diferente a la madre. Și atunci, la 18 ani, la 16 ani, vine mama și zice, nu faci primă, de ce faci așa, de ce faci tată sau la fel, învie și sfătuiește și îi obligă cu forța să mai facă ce face în fiecare zi. Y luego vienen los padres y le dicen que ya no haga lo que hace, le obligan, intentan hacerlo a la fuerza. Și începe să-i spună, nu e normal ce faci. Y le dicen, no es normal lo que haces. Și tânărul zice, nu, tată, e normal ce fac, pentru că așa m-am învățat. Y el joven dice, no, sí que es normal. lo que Voi haces". sunteți așa, pentru că, uite, eu aici, perioada asta de timp când m-ați dat la guarderie, să stau cu societatea asta și cu oamenii aceștia, eu așa am învățat acolo. Yo esto es lo que he aprendido en esta sociedad. Deci, oamenii de acolo, din acea guarderie, nu au timp să ocupe de copilul tău așa cum tu ar trebui să te ocupi de el. Las personas de la guardería no tienen tiempo para preocuparse por tu Și hijo. cine crezi că are timp să stea în copilul tău dacă îl doare ceva, sau se simte rău, sau se simte bolnav, sau acolo nu are ce să ocupe cu el. Acolo stă la grămadă. ¿Quién crees que estará atendiendo a tu hijo si se encuentra un poco malo? Televizor, pelicule, muzică. Televisión, películas. Și bine, și lucruri bune, nu vreau să spun că sunt lucruri bune, și lucruri bune. Hay también cosas buenas. Dar când tânărul ajunge la vârsta aia, sigur că caută să practice ceea ce a învățat acolo. Cuando llega a cierta edad intenta practicar lo que ha aprendido. Nu știu dacă noastră aveți așa cunoștință despre evrei. No sé si tenéis Așa putem mare conocimiento sobre los evrei hebreos. sunt ăia care sunt credincioși, percionați, așa cu perciun, cu pălărie, cu tot timpul pe negri. Aquellos fieles que van vestidos de negro y ya así. Ei au alt sistem diferit de societatea asta. Otro sistema diferente a la sociedad de hoy. Deci ei au sinagogile lor, Ellos tienen sus sinagogas, ei au școlile lor tienen sus escuelas. și îndeoseb părinții de mici copii, tot timpul copiii umblă cu ei. Los padres van con los niños desde Deci, în general, băieții merg cu tata lor și fetele cu mămica lor, tot timpul. los hijos van con los padres y las hijas. Și atunci ce se întâmplă cu copiii aceștia? ¿Y qué es lo que sucede con estos Dacă niños? mama merge cu fata la piață, la magazin, copilul se uită ce face mama. Si la madre va con el hija al mercado o a la tienda, Dacă tata merge să încheie ceva contracte sau să meargă să-și ducă marcă în magazinele pe care le au ei, y si el padre va a buscar mercancía o a firmar algún copilul contrato, prinde toate mișcările pe care tata le face. el niño observa todos los movimientos que hace su padre. Tot timpul este alături de tata. Siempre está con el padre. Imită pe tata, tot ceea ce face tata face și el. Imita al padre en todo lo que hace. Era în Israel acum vreo 15 ani Estaba en Israel hace unos 15 și años. când veneam de la muncă, mulți români trabajo, muchos humanos, mergeau la un magazin a evreilor creștini, ortodoxi. iban a una tienda de los ortodoxos. Și știu că tata era cel care punea marfă, aranja marfă, iar El padre era el que ponía la mercancía. era un copil ăsta care avea 10 ani, Y había un niño de 10 años el vindea. y él vendía. Și erau unii români care vrea ca să-l înșele pe copil. Y había romanos que querían engañarle.
Dan era copilul de Jenate și pe la nu și de nimeni. Așa era educat. No podían engañar. Ei, copilul acesta când ajunge la 18 ani, Este niño al llegar a los 18 din nu s-a auzit de el că s-a dus nu știu unde și s-a arestat și nu știu ce. Da. Nici nu renunță nici la șapca lui, nici la pantalonii lui, nici la nu știu ce. no renuncia a nada, El are costumația lui, tiene su, are legea lui, tiene su ley, are educația lui. su educación. Pentru că așa sunt educați sistemul educațional al evreilor. Es el sistema educativo de los judíos. Amișii, la fel. Poate ați văzut și publicația sunt amișii, care sunt prin Statele Unite, care la fel au școlile lor, educația lor, adică nu vor ca să se integreze în societatea modernă. También hay algunos que no quieren integrarse en la sociedad moderna. Dragii mei, acum, ce trebuie să facem ca totul să fim niște oameni echilibrați, părinți echilibrați și mame echilibrate, să putem să prezentăm în fața copilor o educație bună. Es lo que debemos hacer para poder presentar ante nuestros hijos una buena educación. Vreau ca să amintesc un alt exemplu cu care vreau ca să închei. Quiero recordar otro ejemplo con el que quiero. Vreți aminte de familia lui Abraham? ¿Os acordáis de Abraham? Spunea așa cuvântul Domnului în Geneza 12 cu 7 lor. Génesis 12, 7 al 8. Domnul s-a arătat lui Abraham și a zis: toată țara aceasta o voi da seminție tale. Și Abraham a zis acolo un altar Domnului care se arătase. De acolo a pornit spre munte, l-a răsărit de Betel și și-a împins cotul, adun Betelul l-a pus și aia l-a răsărit. A zis și acolo un altar Domnului și a chemat numele Domnului. Dragii mei, această metodă pe care Abraham a folosit-o, Este método que Abraham usó, eu cred că ca și părinți yo creo que și ca familie, como padres y como familia este demn de remarcat și a de aplicat în viața noastră. es digno de remarcar y de aplicar en nuestras vidas. Așa obișnuia Abraham. Pe unde mergea să ridice un altar. Esta era la costumbre de Abraham y donde iba a levantar. Adică dimineața începea cu Dumnezeu. La mañana empezaba con Dios. Și interesant un lucru, familia lui Abraham era foarte mare. Familia de Abraham era muy grande. Spunea Pana Eschirate că avea peste 1000 de persoane în această familie mare a lui Abraham. Dice que había más de 1000 personas en la familia de Mi-am pus Abraham. toată întrebarea, oare cum putea acest om să adune la altar dimineața Me he preguntado 1000 de persoane? cómo podía este hombre reunir al altar 1000 personas. Pentru că noi de multe ori poate suntem 4 în familia noastră Porque a lo mejor a veces și atât de greu ne adunăm să facem altarul, y nos cuesta tanto reunir încât de multe ori renunțăm la el. que a veces incluso De ce? Poate mama e dormitor, fetița e în baie, tata în salon așteaptă să vină la altar. en el baño, el padre en el salón. Și poate foarte greu ne adunăm să facem altar. Parece que nos cuesta juntar. Abraham, la ora fixă, erau adunați toți 1000 de persoane și făcea altarul de dimineață. Abraham en una hora junta reunía a todos y hacía el altar culto de la mañana. Sunt multe metode. Hay muchos métodos, Dar cred că o metodă eficientă pero creo que un método pentru noi eficiente ca și părinți și ca și familie para nosotros como padres să facem acest lucru pe care Abraham îl făcea. es hacer lo que Abraham hacía. Să adunăm toată familia, Reunir a toda la familia, toți copilașii a todos los niños și apoi să ne rugăm y después orar și să ne rugăm pe Dumnezeu y alabar a Dios. să cerem ajutor pentru ziua care este în fața noastră. Pedirle ayuda por el día que tenemos Deci, delante. dacă invităm pe Hristos în fiecare zi în familia noastră, Si invitamos a Cristo cada día en nuestra vom putea familia, să trecem peste toate obstacole care poate să vină din partea acestor. podremos pasar por todos los obstáculos. Să nu avem impresia că suntem tari, No debemos tener la impresión că nu vine încercări peste noi. que no vienen Încercarea vine, durere sufletească vine și probleme vin. las pruebas vienen, el dolor viene, Cu cât ești mai credincios, cu atât încercarea vine mai mare peste tine. y cuanto más le seas, más difícil será la Și prueba. atunci ai nevoie de Hristos în familia noastră. Necesitamos a Cristo en Și cred că cu această, aș vrea să închei cu aceste idei. Doresc să invit pe Domnul Iisus Hristos în familia mea în fiecare zi. concluir con esta idea. Les quiero tener a Cristo, quiero invitar a Cristo en mi familia cada día. Și lucrul acesta este adresat și lui Liviu și lui Renata. Y esto va dirigido también a Livio y a Renata.
și la voastră toți care aveți copii. y a todos los que tenéis hijos. Fără Hristos Sin Cristo nu o să ai succes. no tendréis éxito, Pentru că societatea porque la sociedad, și păcatul este atât de mare el pecado es tan grande, și spre că chiar și în aerul pe care îl respirăm y incluso el aire que respiramos, și singur vom da eșec. y solos nos equivocaremos. Să avem credința aceasta că cu El vom putea. Debemos tener esta confianza de que con Él Pot podemos totul prin Hristos care mă trăiește. todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Amin. Amén. Dragii mei, așa cum a fost amintit de fratele Adrian, este un sabat deosebit, un sabat plin de bucurie, atât pentru noi, cât și pentru această familie minunată care este în fața noastră. Aș dori ca să se ridice în picioare. Vreau să mulțumim lui Dumnezeu pentru acest cuvânt încurajator pentru tânăra familie, cât și pentru noi ceilalți, valabil pentru toți. Și cum ocazia nu este o ocazie de toate zilele, nu este un moment de care să ne bucurăm în fiecare sabat, mai bine zis, este un moment special, s-au pregătit mai mulți ca să participe la această sărbătoare. Următoarea participare este o cântare. Este un... Ce minunat și ce frumos să fii un credincios, așa îmi spunea
înainte ca să prezentăm această familie în fața noastră, aș dori ca să citesc doar două versete din Sfânta Scriptură, din 1 Samuel, capitolul 1, cu ultima parte din versetul 24. Spune așa cuvântul Dumnezeu: l-a dus în casa Domnului la Shilo. Copilul era încă mică de tot, era mic de tot. Știți despre cine e vorba aici, în acest verset? Despre o mamă care avea această dorință în inima ei ca să aducă în fața Domnului. Această dorință a avut-o și Renata și Liviu, ca micuța lor. Această fetiță, Melissa, să fie prezentată în fața Domnului. Renata și Liviu. Lucrul acesta pe care voi îl faceți acum este un lucru pe care Dumnezeu îl acceptă. Este un pas bun pentru o educație bună a copilului vostru. Lucrul acesta l-a făcut multe mame din Sfânta Scriptură. Chiar și Maria l-a adus pe micuțul Iisus la templu și s-a rugat și l-a închinat Domnului. Și mulți părinți au făcut lucrul acesta. Și dacă facem și noi lucrul acesta, facem un lucru încât noi, ca și părinți, putem ca să ne închinăm Domnului și începem educația Lui prezentând în mâna Lui Dumnezeu. Și dorința mea este ca Renata, această fetiță pe care este un dar de la Dumnezeu, pe care Dumnezeu ți l-a dăruit, ca tu să ai grijă. Să poți să fii o mamă credincioasă, ca să te trăiască Dumnezeu și Domnul Iisus Hristos la inima ta, ca să poți să îi vorbești atât de frumos și atât de frumos să îi vorbești din Sfânta Scriptură și să-i povestești lucruri frumoase, încât ea să poată să fie crescută într-un spirit religios. Faceți lucrul acesta întotdeauna, pentru că numai în felul acesta vei putea ca să o crești în temere și în frică de Domnul. Și la fel îi spun și lui fratele Liviu, fratele Liviu să fie într-adevăr un preot al familiei. Adică să fie un protector, un ajutor, un sfătuitor, un alinator, adică să poată să protejează această familie pe care Dumnezeu i-a dat-o și a învățat-o. Să fie un om temător de Dumnezeu, pentru că în felul acesta să poată să invite pe Domnul Iisus Hristos întotdeauna în viața lor și în partea lor. Și în felul acesta vor putea ca să crească în temere de Dumnezeu acest dar și acest copilaj pe care Domnul Iisus i l-a dăruit. Am dorit în continuare să ne coborăm în fratele Adrian ca să oficiem acest act solemn. V-am rugat frumos ca dumneavoastră să vă ridicați în picioare și bineînțeles că și Liviu și cu Renata, dar în momentul acesta, Renata și Liviu, v-aș ruga ca să îmi dați fetița voastră în brațele mele. Vă invităm să rămâneți în picioare și pentru cel mai solemn moment al întâlnirii, noi ne vom pleca în genunchi și fratele Sorin va cere binecuvântarea lui Dumnezeu. Tatăl Sfânt, care vă sunt în ceruri, în umilință și în respect sfânt aplicăm genunchii noștri în această dimineață de sabat, împreună cu această familie, familia Cazacu, ca să cerem ajutorul Tău și protecția divină să fie asupra lor în fiecare zi din viața lor. Datorită au dorit părinții ca să predea în mâinile Tale acest dar pe care Tu i-ai dăruit.
Și te rugăm frumos, această micuță, această Melisa, așa cum se numește ea, să poată să fie crescută așa cum Tu dorești. Ca ea, atunci când va fi mare, să poată să fie un exemplu pentru prietenii ei, pentru colegii ei și pentru toți care o înconjoară. Te rugăm frumos, dacă Tu să o binecuvintezi cu multă sănătate, cu multă înțelepciune și cu multă pricepere de la Tine de sus. Ne dorim ca binecuvântarea Celui să fie revărsată peste ea, Tatălui. Și te rugăm frumos, îndeoseb datorită părinților. Te rugăm frumos, Tatălui, pentru Liviu, să-l ajuți ca să fie un tată iubitor și un tată care să aibă grijă de familia lui. Să-i dai puterea Tatălui, ca el întotdeauna să poată să fie alături de Tine și de cuvântul Tău. Să o binecuvântezi și pe Renata, ca să fie o mamă, așa cum a fost mamele în trecut. Să poată să fie un exemplu, Tatălui. Și te rugăm frumos, ca să poată să aibă multă răbdare și multă credință, să poată să crească pentru mântuirea acestei copilași pe care Tu le-ai dăruit. Te rugăm frumos, Tatălui, Tu să binecuvântezi chiar și comunitatea de aici. Să binecuvântezi pe toți copilașii care sunt aici, Tatălui. Pe toți tinerii care sunt aici, Tatălui. Pe toți musafirii care sunt aici, dorim ca binecuvântarea Celui să fie asupra noastră într-o măsură bogată. Ne mulțumim frumos, Tatălui, că ne iubești. De aceea te rugăm să rămâi cu noi, Tatălui, și îndeosebit cu familia Cazacu, în toate zilele când ei vor trăi pe acest pământ. Te lăudăm, te preamărim acum și întotdeauna și de veci. Amin. Amin. Cazacu Olivia Melisa a fost prezentată înaintea bisericii pe data de 21 iunie 2014, alături de părinți Cazacu Liviu Samuel și Cazacu Renata Andreea. Fratele Sorin Suceava au oficiat acest lucru. Frații doresc ca să sătuiască această familie dintr-un verset biblic. Proverbe 22:6, unde spune: învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni nu se va bate de la ea. Biserica Adventistă de Ziua Șaptea, Mișcarea de Reformă, Castellon. De acum puteți ocupa locurile în continuare. Cum și alții mai departe s-au pregătit pentru evenimentul nostru, am înțeles că mai este o cântare. Fratele John. Iisus, cu mulțumire, înainte de a veni, pentru darurile care le primim. Peste acest copil, o Doamne, ce-n dare Tu ne-ai dat, poartă-l Tu pe brațul Tău neîncetat. Din cerul Tău, Iisuse, peste acest copil, sărașă la îndurare zi de zi. Lumina feței Tale și harul Tău divin să-i copășească viața pe deplin.
o ține cu iubire în brațul lui. Din cerul tău, Iisuse, peste acest copil, săraș și îndurare zi de zi. Lumina feței tale și harul tău divin să-i copleșească viața de deplin. Și prezent și viitor, ca vieții ușoară uneori. Dar, Doamne, totdeauna, uneori în mâna Ta, să rămână pentru veci mereu așa. Din cerul Tău, Iisuse, peste acești copii, sărași de îndurare zi de zi. Lumina feței Tale și harul Tău divin să copleșească viața lor de plin. Din cerul Tău, Iisuse, peste acești copii, sărași de îndurare zi de zi. Lumina feței Tale și harul Tău divin să copleșească viața lor de plin. Vă mulțumim foarte frumos și pentru această melodie, iar mai departe, din partea familiei noastre de biserică, vom avea o felicitare pentru familie. În primul rând, din partea lui Domnul Iisus, vreau să vă citesc două versete care sunt la Matei, capitolul 19, cu 13 și 14. Atunci a adus niște copilași ca să-și pună mâinile peste ei și să se roage pentru ei, dar ucenicii îi certau. Și Iisus le-a zis: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția cerurilor este a celor ca ei. Amin. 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 Și încă un gând. Deci Domnul Iisus vă iubește mult de tot, v-a dăruit acest copilaș și vrea să-l creșteți pentru el, pentru că să fie în împărăția lui. Și voi și el. Și pentru că el a plătit acest preț, a murit pe crucea de la Golgota. Și Domnul să vă ajute să-l educați acest copilaș pentru el. Și încă un gând din spiritul profeției, sora White a spus că noi ca părinți suntem responsabili pentru copiii noștri care ne-a dat Bunul Dumnezeu. Să-i educăm pentru cer. Nu suntem responsabili pentru cei din jurul nostru. În primul rând, suntem responsabili pentru copiii care ne-a dat Domnul. Ca să-i educăm pentru el. Și din partea comunității, un buchet de flori și să vă spunem că vă iubim și că ne bucurăm că suntem cu voi și Domnul să vă ajute și să vă binecuvânteze pe această cale a familiei și calea Domnului, care este strâmtă. Amin. Amin. Amin.
în cele ce urmează, mai avem încă un moment poetic. Monica. Încă un rod din zorii dimineții, înaintea noastră se găsește acum. Un scump copil, ce-l așteptam cu toții, binecuvânt-o tu, Iisuse bun. Să-i dai putere, zel și sănătate, soții în mâna ta de ocrotitor. Și atunci, când Melisa va crește mare, să-ți fie o unealtă lucrătoare, un ajutor în sfântul tău ogor. Răbdarea sfântă și înțelepciunea să nu lipsească din al mamei gând, să știe să aplice rugăciunea când ori de ceață apar sau de e vânt. La tatăl ei dă-i multă sănătate, să poată întreține al lor cămin. În orice zi revarsă bunătate, un soare cald, mereu tot mai senin. Acest dar sfânt să fie o mângâiere pentru părinți în ceasul încercat, dând la o parte orice bariere, să fie un exemplu de urmat. Iar în final, o bunul meu părinte, te rog să te oprești și printre noi și ajută-ne mereu să luăm aminte, să fim copii, făcând datele voi. Amin. Amin. Vă mulțumim frumos și încă mai avem, și încă mai sunt pregătite. Încă un moment muzical este pregătit. Cântare Zenobia. Doamne, vreau să trăiesc lângă Tine, lângă Tine e doar fericire. Eu te pot tot mereu în suflet și în gând, Tu ești tot ce am mai scump pe pământ. Doamne, cu Tine aș vrea să trăiesc mereu, să-mi aluși din inima mea ce mă pasă greu. Doamne, vreau să trăiesc lângă Tine, lângă Tine e doar fericire. Eu te port tot mereu în suflet și în gând, Tu ești tot ce am mai scump pe pământ. Doamne, vreau să trăiesc lângă Tine, lângă Tine e doar fericire. Eu te port tot mereu în suflet și în gând, Tu ești tot ce am mai scump pe pământ. Am speranță în inima mea că vei reveni și acolo în țara Ta fericiți vom fi. Doamne, vreau să trăiesc lângă Tine, lângă Tine e doar fericire. Eu te port tot mereu în suflet și în gând, Tu ești tot ce am mai scump pe pământ. Doamne, vreau să trăiesc lângă Tine, lângă Tine e doar fericire. Eu te port tot mereu în suflet și în gând, Tu ești tot ce am mai scump pe pământ.
urmează o altă felicitare care te rezolvă. Petrece acest buchet, așa vă dorim să fie căminul vostru. Mulțumim frumos, sărbitoarelor. Iar mai departe, apelul este pentru toți cei prezenți. Dacă dintre musafiri, dacă dintre cei prezenți au un gând, au un îndemn, au un cuvânt de spus pentru tânăra familie și pentru micuța Melissa, acum este timp. Înseamnă că o să o facem după serviciu divin. Bine. Atunci ne ridicăm cu ajutorul lui Dumnezeu și ne vom lua rămas bun de la momentul acesta, lăudând pe Dumnezeu prin cântare. Ne vom pleca în rugăciune pentru încheiere și îl rog pe fratele Mihai Grigoi să spună rugăciunea pentru încheiere. Tatăl nostru și Sfânt din cer, în numele Domnului Dumnezeu, care ne față în aceste momente, cu recunoștință și respect să-ți mulțumim pentru minunate timp pe care ne-am
și că atunci când tu ne încredințezi copiilor și pentru a crește pentru părăția ta ca un dar, de fapt răspunzător pentru aceasta, de aceea trebuie să ne puteți familia Cazacu, împreună cu fetița lor, și te ajuți ca să crească pentru părăția ta, iar atunci când vei veni de noi cerului și ne vei întreba unde ți este turma care ți-a fost încredințată, împreună cu ei o să puteți spune, iar pe aici toată casa noastră noi și copiii noștri. Călăuzește poporul tău, o rătățime până la mare de pământului de tot cei care te așteaptă venirea ta și ajută-ne ca tu scrii și într-un gând să putem pregăti pentru venirea ta. Trebuie să ne ies cu toți ce am supărat și am greșit în fața ta și în fața de alții și să lași din cuvântările tale cele sfinte, din cuvântările să luăm pe toți să coboare și cu noastră. Și pentru tot ce ai făcut pentru noi și te mai faci, să mulțumim și te rugăm de tine, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos și de Duhul Sfânt de acum și până în veci. Amin. Amin. Prin cântare și prin rugăciune, acest moment mult așteptat a luat sfârșit. Mulțumim lui Dumnezeu, așadar mulțumim și dumneavoastră tuturor pentru plăcerea și pentru bucuria care ne-ați făcut-o, iar în continuare vă invităm să mai luați loc foarte puțin. Pentru doar 2 anunțuri. Serviciul divin de după amiază este la ora 5:30, la orele 17:30. Iar următorul anunț, ultimul anunț, face parte tot din pregătire. Așa cum am avut cuvânt îmbelșugat, hrană spirituală îmbelșugată, tot la fel este pregătită și hrana pentru corpurile noastre. Adică pâinea cea de toate zilele. Masa este pregătită din partea comunității locale, unde sunteți invitați să luați parte.